Ce-ai făcut din mine tu? Nici mama mea nu a putut. M-ai făcut să văd tot ce e mai frumos. Sunt mare norocos. Mă iei în brațe, mă ridici și în șoaptă tu îmi zici că jumătatea vieții tale sunt doar eu. Așa va fi mereu. Dacă ai ști cât te iubesc, vai de viața mea, cât te-aș face pentru tine, o inima mea. Toate astea ți le spun că ești